Salutare lumea, eu sunt Dani și bine ați venit la un nou episod de aventurile lui Dani. Da, și știu că am zis că serialul nu se va mai numi așa, dar uite că așa se numește. Mai e bine s-a mai făcut Iron-ul. Să iau eu patul, hai să spar cobblestone de aici. Că n-arată bine. Ok. N-am mai făcut absolut nimic, nu m-am mai jucat pe mapa asta off-camera. Deci n-am mai făcut nimic. Nu știu ce să fac în episodul ăsta. Să continui casa, cred. Și cam atât. Sau am o idee. Am o idee. Vreau să sparg astea de aici. Și am nevoie de multe garduri. Stai, nu, hai să nu fac asta. Nevoie de multe garduri. Deci o să ne trebuiască să punem trebuie frunze. Ok. Nu mai am nu mai am, ba da, mai era. Vreau să zic că nu mai am shears. Și chiar nu mai aveam shears. Bă, trebuie să mă culc. Să fur și lemnul ăsta. Ok. Au. Și da, cum am zis, mă gândesc să fac casa. Adică să continui casa. Dar mai întâi vreau să pun pat aici. Unde-i pat? Uite el. What? Avem o problemă. Cred că o să mai trebuiască așa. Și avem. Hai să ne culcăm până atunci, să nu mai aștept. O să fac chestia aia după ce așa, după ce se face zi, vreau să zic. Uite, mai sunt pe aici frunze. Și o mină. Ok. Deci avem 1, 2, 3, 4, stai nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și avem 1, 2, 3, 4, 5. Ops. Ok, și punem sand, stau. Și acum da. Trebuie să merg să iau și asta. Ok. Puc. Și acum hai să văd cum sparg eu patul. Ăsta, patul. Așa, mă, băiatule. Cum naiba? Atât. Ok, și aici vreau să pun sandstone slab. Arată bine. Ok, acum hai să punem frunze. Așa. Cred că o să mai trebuiască frunze. Ok. Stai, nu, asta nu trebuia pus. Ok, și să fac așa și aici. Stați așa un pic. Păc, păc. Da, arată bine. Hai mă, arată
Da. Sau nu e simetric? Fuck! Ce mai contează acum? Că nu e simetric. Chiar nu contează, adică contează, cum să nu conteze. Fuck it, trebuie să stric totul acum. De fapt nu o să stric nimic, o să stric scările. Hai să numărăm. Atunci trebuie să se vadă bine, păi. Ce naiba? Avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Trebuie să fac de 3. Și avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cred că ar fi bine dacă doar am pune încă un de scări încolo. Ia să vedem. Să-mi fac și eu un topor de iron. Și să sparg eu astea. Că mai trebuie să pun un rând din ăla. Nu pot să fac asta. Ăla ce caut acolo? Ok. Nu merge, mă? Nu merge. Fuck it. Ok, deci acum trebuie să sparg pe asta. Și stai, trebuie să mai fac un din asta așa. Și să pun un din asta. Ok. Să mai fac un crafting table, să-l pun aici ca să se vadă frumos. Și acum să facem niște scări. Deci să sparg și aici și unde și uite. Ok. Aici o să rămână asta. Și trebuie să pun și aici așa. Și acum mai îmi trebuie garduri, multe garduri. Da, aveam deja, dar nu contează, mai fac puține. Bine, îmi trebuie cobblestone. Stai, cum am pus aici? Păc. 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 Stai, așa. Și așa. Și aici trebuie să pun garduri. Hai să vedem acum cum se vede. După ce sparg eu astea, nu mai am pickaxe. Trebuie să merg să fac și un pickaxe. Ai de capul meu. Doar nu-i simetric. Sau e simetric și nu văd eu bine. Doar nu-i simetric, ia să vedem. 1, 2, 3, 4, 5. Una, 2, 3, 4, 5, 6. Hai de capul meu, trebuie să mai fac încă unul. Aba nu. Fiți atenți. Trebuie să sparg eu asta de aici. Mamă, frate, ce mă enervează. Ok, și aici vreau să pun dirt, unde-i dirt, uite-l. Dacă punem așa acum o să fie drept 1, 2, 3, 4, 5, 6 și acolo 6. Deci va fi ok.
Stai, mai trebuiau să fie garduri, sau nu? Nu contează. Sper că acum să fie simetric. Haide. Zi-mi că e simetric, te rog. Altă viață, nu? Nu mai am pickaxe, trebuie să merg să-mi fac un pickaxe. Trebuie și acolo și acolo. Fuck. Da. Da, și asta trebuie să o sparg și asta. Mă miră că de ce îmi lipsesc câteva garduri. Așa. Asta trebuie spart. Să mai punem un din asta aici. 1, 2, 3. Și așa. Wow. Așa mai merge, frate. Și aici vă pune chesturile. Hai să vedem. 2. Nu, stai, 1, 2. 1, 2. 1, 2. Da, nu contează. Acum vreau să-mi fac un pickaxe. Dar am bețe. Așa. Și hai să spargem cobblestone-ul ăsta de pe aici, că nu se vede bine. Și hai să fac și aici. Să văd, trebuie să mai merg după lemn. Nu se vede bine, nu-mi place cum se vede. Așa că o să rămân așa. Pentru că arată bine. Sau să mai pun și aici? Să pun niște uși? Ia, hai să încercăm să punem niște uși. 2 uși. Fuck it. Da, ia, așa. Și aici să punem din asta. Arată bine. Și o să înceapă să-mi scadă din viață în curând. Ia să-ți... Bă, la mine și nu s-aude nimeni. Tu nu se aude. Ia stai-ți, mă, așa, bă. Nu tu. Ops. Sper că n-ați auzit nimic. Ok. Tot n-aud nimic. Știți ceva? Să n-aud nimic. Uite, na. Este așa un pic bărăbă. Ok, am revenit. Hai să ne punem la culcare. Ok. Și acum... știi ceva? Noi să încheie episodul. Mulțumesc pentru vizionare și ne vedem în episodul următor.